Salutare lume și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Realm Royale. Da, Fortnite, numai că Fortnite, dar alt Fortnite. Cum adică, nu știu ce am zis, habar n-am. Dar da, ne-am mai jucat pe canalul ăsta acel joc, dar foarte de mult, 2020, acum un an. Da, hai să vedem ce este la joc. Oh, ce este? Ok. L-am luat și mai ce este. Uitați, eu am 105 coroane și astea pot să le cumpăr. Mamă, ce găină faină. Robot, skin-uri astea, nu? Și mai este aici. Băi, ce am făcut? Ok, abordam. Ok, quest și ăsta, quest. Ok. Și da, haideți să începem. Nu uitați să dați un mare like la acest video, episod. Să strângem la acest episod 5 like-uri. 5 like-uri. Așa că, da, dacă strângem 5 like-uri, sunteți șmecheri. Ok, da, hai să dăm play și să nu mai vorbim, că am vorbit prea mult acest video. Haideți să dăm play și gata, hai să... Ok, stai puțin. Nu două, bă. Vreau solo. Ia stai, dar cum îmi schimbă ăsta? Oh, pot să-mi aleg. Warrior. Vreau Warrior, ăsta vreau. Stați puțin, ok. Vi-l recomand, jocul ăsta este foarte fain, este gratis pe Steam, jucați-vă. Este foarte fain. Eu l-am foarte de mult jocul ăsta. Și acum așteptăm să ne intre în match pe solo. Oh, ne-a găsit match. Ne-a găsit match. Match found, după cum vedeți. Ok. Suntem în lobby, să zicem. Ca în Fortnite lobby. Și pot să-mi schimb ăsta aici. După cum vedeți. Ăsta e fain, asasin, dar... Mi-l las pe ăsta, pe Warrior. Wow. Bă, dar ăștia de ce nu se mișcă, bă? Ok. Sper că sonorul e încet. Habar n-am. Sper să nu fie mai tare decât vocea mea. Să nu mă auzi. Bă, uite, ăsta e care navighează, care conduce. Mai sunt 10 secunde și începem. Nu e greu decât... în loc de autobuzul din Fortnite avem barca asta. Foarte faină. Ia, mapă nu este mapă. Cum pun pe mapă? Pe tab. Țin apăsat tab. Hai de aici. Nu. Da, hai acolo. Sărim! Mama, am făcut front flip. Ați văzut ce front flip fain am făcut? Mergem. Am făcut front flipuț. Sper să nu dureze prea mult videoclipul ăsta. Hai să vedem. Deci pe F fac asta. Ok, asta e super puterea mea e asta. Niște arme pe aici. Uite acolo un chest. Văd un chest. Ia să vedem ce este în chest. Poțiuni. Ce sunt poțiunile astea? De viață, cred, habar n-am. Sărim, bă. Ok. Hai să vedem. Aici este nimic. Bă, nu. Nu scade din viață când sari de sus. Habar n-am. Cum scoți checkpoint-ul? Ca în Fortnite? Cum scoți checkpoint-ul? Habar nu am. De aici? Bun. Oh, așa scot. Gata, l-am scos. Uitați acolo. Puteți să vedem chesturile pe mapă? Uite, este un chest acolo pe mapă. Bun. Luăm amândouă. Să stăm... și ăsta? Normal, bun. Haideți să mai căutăm. Am găsit niște... încă un chest.
Mamă, 3 cheste, bă. Ce asta? Slug rifle. Na, dau... Cine mă omoară? Cine mă omoară? Dau heal. Dau healing. Încă unul. Hai să-l omorâm, băieți. Ai! Da. Îs mort la jocul ăsta, nici nu știu să joc. M-a omorât. Wow. Wow. Suntem în corabia noastră de pirați cu un balon aici. Hai să vedem unde mergem. Hai să mergem aici. Jaguar's Claws. Un flip. După cum vedeți, m-am făcut asasin de data aceasta. Așa că da. Să mergem acolo. Să vedeți ce aterizare fac eu acum. Și sunteți pregătiți, pregătiți, pregătiți. Oh! Ce faină aterizare. Am scos checkpoint-ul bun. Chest, ceva, chest. Chest aici. Super putere. Deci aia e o super putere. Uitați, aia de pe 4. O să folosesc pe cineva să văd cum e. Habar n-am cum e. Și ăsta ce face pe F? Habar n-am. Oh! Și ăsta e o super putere. Stai. Ce ăsta? Soul Gust. Aia, păstrăm ăsta. Ăsta apăsă mix. Bun. Poțiuni. Poțiuni. Bune poțiunile. Sunt foarte bune. Ok. Dați puțin că mă scad prin ochiul. Gata. Ce mai este pe aici? Hai să mai căutăm. Ce mai este? Hai jos. Uitați-mi cu chest. Ce asta? Proximity trap. Capcană. Hai că luăm și pe ăsta. Hai să mergem acolo. Să mergem în mijloc. La zonă. Ăsta. Pe G ce ăsta? Armura. Armura. Ok. Am 600 de armură. Mamă, dar ce viață. 1500 viață. Și 600 armură am. Mergem în direcția... Nu mergem în direcția potrivită acolo. Vreau să merg în mijloc. La zonă. Op! Încă un chest acolo. Nu putem să-l împușcăm. Ia să vedem ce ăsta. Healing Station. Nu luăm ăla. Dar stai să apăsăm X dacă nu luăm. Că ne dă de ăsta. Apăsăm X și ne dă de... pistol. Hai că luăm, poate rămânem fără gloanțe cu ăsta. Și ne trebuie un pistol. Bă! Wow, ce bun-s! Bun, ne facem viața înapoi. Nu! Come on! Bă, what? E sus? Nu! Fugi! Fugi, găină! Fugi, găină! Fugi, fugi, fugi! Oh my god, oh my god, oh my god! Zbori, zbori, găină, zbori! Oh, pot să mă bat cu găina? Ok. Hai să luăm pistolul. Yes, l-am omorât, e găină! Fugim, fugim, fugim! The fog sets in. Unde e găina? Unde e găina? Unde e găina? Uite, uite, uite. Yeee! L-am omorât. N-aș vrea să omor găina, dar... Smoke.
Hai că luăm ăsta, hai că luăm ăsta. Luăm ăsta în loc la pistol. Ăsta. Mai bine ăsta, că fugim repede. Și restul X. X. Ce e ăsta? Mamă, fain. X. X. Ok. Deci primul nostru kill în acest joc. Adică am mai făcut kill-uri, da. Să le facem și noi armura. Mi-a mai trebuit niște viață, dar n-am viață. Trebuie să căutăm niște chesturi mai bine. Hai să căutăm chesturi. Place asta. Fac emote. Uite, îți fac cu mâna. Duck? Why do they keep saying duck? Chicken! What? Oh my god, am uitat de asta. Am uitat de căluți. Am uitat de căluți, băieți. Nu pot să cred așa ceva. Am uitat de căluți. Putem să ne luăm căluți. Am uitat. Oh my god. No, păsăm asta mai bine. Puteam să ne luăm căluți și am uitat, băieți. Nu cred. Deci dacă apăsați pe Z, puteți să vă luați căluți. Ia uitați. Ce fain e. Ok. Hai să mergem. Bun, avem mai multe chesturi. Ar fi fain dacă ar fi viață. Yes! Viață, hai să ne dăm. Uf. Bine, bine, bine. Mai și aici. Urât. Mai trebuie viață. Hai să plecăm de aici. Putem sărim cu calul. Ce fain am sărit. Mai sunt 30 de oameni. Cum ar fi să facem primul nostru win în jocul ăsta? Ok, ar fi fain. Dacă vreți să mai postez videoclipul cu acest joc, strângem 5 like-uri. 5 like-uri. Nu! Nu s-a băgat. Unde-i? Merge pe el, băieți! Hai să mai vedem dacă mai este aici, să ne dăm niște rounding shot. Nu iau asta. Eu nu prea folosesc super puterile. Ce asta? Pistol, nume trebuie, X. Am uitat să dau X la ăla. Ce problemă dăm acum? Un chest? Ia. X nu ne trebuie. Mai mergem. Dar unde s-a dus playerul ăla? Habar n-am unde s-a dus. Hai să mai luăm și chestul ăsta. Chest net shot. Nu ne trebuie. Aici a fost deja deschis ăsta de cineva. Ia stați. Luăm căluțul și mergem în zonă. Suntem deja în zonă, dar mergem în mijloc. Aud pași. Aud pași. Și un cal. La. Unde-i? M-am speriat. Problema este unde este el. Uite, l-am văzut. Fai! Mor. Am folosit puterea. Încă unul. Faceți liniște, băieți, să nu ne audă. Câtele. Bun. Să-l împuși, dar să nu mă vadă. Dar n-am cum. Uitați. Ce m-am speriat. Da, papa, am plecat. Am plecat de aici. Uitați ce mică s-a făcut zona. Și mai sunt 18 oameni.
Ar fi bine să mai găsesc de alea care îți dă viață, poțiuni. Yes! Ce bine, ce bine, ce bine. Da, două, doar două. Ok, mi-a mai revenit puțin. 988 viață. Oh, yes! Încă una de viață. Aproape full avem viața, da. Tot. Era cât pe aici să murim. Așa că trebuie să fim mai atenți. Cineva, hai să ne batem. Gata, m-am enervat. M-am enervat, hai să ne batem. Nu. 43 HP. M-am speriat tare de tot. Bă, ce m-am speriat. Am crezut, deci nici n-am știut că e acolo, bă. Doamne, ce m-am speriat. M-am speriat rău de tot. Uitați ce găină, săracă găină. Fiu, am revenit. Hai. Yes, i-am dat niște damage, hai. Hai, facem găină. Nu, bă, dar nu mai moare. Fă-te găină, dar... Yes, găină. Am omorât-o, bine. Facem viața și armura. Bun. Hai să luăm ăsta în locul ăsta. Nu mai vrem ăsta. Îl luăm pe ăsta. M-am speriat! Bă, dar eu mă sperii cam mult. Cred că o să dureze mai mult de 30 de minute videoclipul acesta. Dar eu o să le editez și o să fac mai puțin. Da, băieți! Era cât pe aici să câștigăm și noi. Asta ne-a omorât. Și cam până atât a fost cu acest episod. Am fost pe locul 10. Nu uitați să strângem 5 like-uri să mai facem episoade cu acest joculeț. Dacă v-a plăcut, abonați-vă la canalul meu. Să facem cât mai mulți abonați, cât mai mulți like-uri. Nici nu știu să vorbesc. Așa că da, n-am reușit să câștig. Poate dacă strângem 5 like-uri și mai joc, poate o să reușesc să câștig. Așa că da, noi ne revedem în videoul meu viitor. Așa că hai, pa, pa!